Piloții de curse, la fel ca și alți sportivi, își pun întrebarea ce ar fi bine să mănânce astfel încât să-și asigure maximul de șanse pentru a atinge performanțele dorite. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist sportiv la Centrul Superfit din București și în acest video vă voi vorbi despre alimentația piloților de curse cu exemple practice. O să încep cu câteva noțiuni de fiziologie, după care vom discuta despre principiile alimentației înainte, în timpul și după un antrenament sau concurs. Informațiile din acest seminar provin din literatura de specialitate disponibilă. Din păcate, există destul de puține studii în această zonă, fiind un domeniu de nișă, totuși suficient cât să putem trage concluzii utile. Înainte să începem, nu uitați să te abonezi la canalul meu. În toate tipurile de curse din sporturile cu motor există 4 provocări fiziologice majore pentru pilot: temperaturi ridicate, expunerea la monoxid de carbon, vibrațiile provenind de la mașina de curse și forțele gravitaționale resimțite în timpul accelerării, frânării și schimbărilor de direcție. Cursele de automobilism se desfășoară preponderent vara, când temperatura ambientală este crescută. În plus față de provocările obișnuite ale termoreglării corpului pe vreme caldă, piloții sunt nevoiți să poarte costume rezistente la foc, pantofi și cască de protecție. Toate acestea fac ca temperatura interioară a corpului să crească mult mai mult decât în mod obișnuit. Aceste importante măsuri de siguranță reprezintă o provocare suplimentară pentru capacitatea de termoreglare a organismului, deoarece limitează posibilitățile lui de a se răci prin eliminarea de căldură prin evaporare, adică prin transpirație. Trebuie spus că transpirația reprezintă până la 85% din eliminarea de căldură în cazul celor care fac efort fizic în îmbrăcăminte tipică de sport. Ca efect, piloții de curse trebuie să crească fluxul de sânge către piele în încercarea de a elimina căldura din interiorul corpului, ceea ce se produce concomitent cu scăderea cantității de sânge care se întoarce la inimă. O scădere a debitului cardiac reduce aportul de oxigen și eliminarea dioxidului de carbon din corp și în cele din urmă va avea o influență negativă asupra performanțelor fizice și mentale. Scăderea debitului cardiac asociată cu creșterea temperaturii centrale este exacerbată și mai mult de către forțele G la care sunt supuși piloții. Aceste forțe solicită semnificativ musculatura corpului pentru menținerea poziției în scaun, pentru manevrarea volanului, apăsarea pedalelor, menținerea poziției corecte a capului, la care se adaugă și greutatea căștii. Drept dovadă că toate aceste contracții musculare statice și dinamice au un impact asupra organismului, similar cu cel din alte sporturi, cercetătorii au observat o creștere semnificativă a nivelului lactatului în sânge și de asemenea au măsurat consumul de oxigen, constatând că acesta se mărește de 5-10 ori față de valorile de repaus. În concluzie, solicitările fizice, pe lângă cele mentale la care sunt supuși piloții, sunt importante și acesta este argumentul cel mai important pentru ca ei să acorde atenția cuvenită alimentației și hidratării, astfel încât să își poată susține și îmbunătăți performanțele sportive. Așadar, să trecem la discuția despre nutriție. Voi începe cu alimentația înainte de efort. Pentru a se alimenta în mod adecvat înainte de efort, sportivii trebuie să țină cont de tipul de antrenament sau competiție și să aleagă cu atenție tipul, cantitatea și momentul în care administrează hrana pentru a maximiza performanțele fizice. Scopul meselor înaintea antrenamentelor este de a optimiza depozitele de glicogen și de a menține un nivel constant al glicemiei, astfel încât să se amâne instalarea oboselii. Alimentele trebuie alese astfel încât să poate fi evitate tulburările gastrointestinale, cum ar fi balonarea, senzația de greutate în abdomen, nevoia de a merge la toaletă. Cu strategiile corecte de alimentare și hidratare, sportivul are mai multe șanse să-și atingă obiectivele vizate. S-a observat că în cazul sportivilor de anduranță, optimizarea depozitelor de glicogen înainte de antrenament poate influența capacitatea de efort. Pentru că în sporturile cu motor există destul de puține studii în zona de nutriție, s-a făcut corelația cu alte sporturi în care durata efortului este asemănătoare. Spre exemplu, triatloniștii de elită au competiții care durează aproximativ 2 ore și jumătate, similar cu timpul și efortul unui pilot de NASCAR. Triatloniștilor li se recomandă aproximativ 3 grame pe kilogram corp de carbohidrați înainte de o competiție pentru a asigura economisirea glicogenului. Alegerea carbohidraților cu indice glicemic mai mare reprezintă o strategie bună înainte de o sesiune de antrenament, deoarece acești carbohidrați cu acțiune rapidă pot ajuta la susținerea performanței. Acest tip de carbohidrați se găsesc în produse din făină albă, pâine, biscuiți, brioșe, în gemuri și sucuri de fructe, în miere, fructe proaspete coapte și fructe uscate, iaurturi îndulcite. Deși consumul de proteine înainte de efortul fizic poate favoriza sinteza proteinelor musculare,
Dacă alimentele bogate în proteine sunt ingerate prea aproape de momentul efortului, organismul se concentrează pe descompunerea lor, ceea ce crește cererea de oxigen în țesuturi și organe și poate avea un impact negativ asupra antrenamentului. De aceea, accentul trebuie pus pe alimente bogate în carbohidrați, cum sunt cele amintite anterior, și mai puțin pe alimentele bogate în proteine, așa cum sunt lactatele, carnea, ouăle. Consumul de grăsimi nu este recomandat înainte de un antrenament, deoarece poate afecta negativ performanța, iar confortul gastric poate fi compromis din cauza descompunerii lor și golirii gastrice mai lente. Practic, se recomandă 1,4 grame pe kilogram corp de carbohidrați asociat cu 0,15-0,20 grame pe kilogram corp de proteine, sau aproximativ 200-300 de grame de carbohidrați cu 3-4 ore înainte de antrenament. Această masă poate conține un mix de nutrienți, adică carbohidrați, proteine și grăsimi, pentru a controla nivelul glicemiei și pentru a preveni oboseala provocată de o creștere bruscă a insulinei. Însă, aportul de proteine și grăsimi trebuie să fie minimal. Spre exemplu, pâine cu puțin unt și gem sau cereale de mic dejun cu stafide, lapte sau orez cu lapte și miere. Cu mai puțin de o oră înainte de antrenament, se recomandă consumul de carbohidrați cu indice glicemic mare pentru a crește glicemia și a economisi glicogenul la începutul efortului. Cu 15 minute înainte de antrenament, se recomandă de asemenea alimente cu indice glicemic ridicat, ușor de consumat și digerat, așa cum ar fi un baton de cereale și fructe sau băutură izotonică ce conține carbohidrați și minerale. Un weekend cu competiții include adesea și sesiuni de teste, antrenamente și calificări, pe lângă cursa propriu-zisă. Este nevoie de o planificare atentă pentru a avea siguranța că se va consuma o cantitate adecvată de alimente și fluide în pregătirea pentru evenimentul principal. În zilele premergătoare cursei și în ziua cursei ar trebui să se pună un accent mai mare pe carbohidrați pentru a maximiza rezervele de glicogen. Spre exemplu, în zilele premergătoare competiției se poate pune accentul pe consumul de paste, orez, cartofi, fructe, fără însă a exagera. Ca idee generală, trebuie să rețineți faptul că mesele înainte de efort ar trebui să conțină alimente cu conținut scăzut de grăsimi, cu nivel scăzut sau moderat de proteine și cu cantitate redusă de fibre pentru a preveni orice tulburări gastrointestinale. Strategia de alimentare a fiecărui sportiv va varia în funcție de calendarul evenimentelor din timpul weekendului. Dacă ziua cursei include și antrenamente și calificări, este important să se ia un mic dejun consistent și apoi să se continue cu gustări bogate în carbohidrați înainte de fiecare sesiune de efort, în cazul în care nu se poate consuma o masă consistentă. Gustările ușor accesibile reduc riscul unei alimentații haotice și dezechilibrate. Batoanele energizante, fructele proaspete și amestecul de fructe uscate și semințe sunt opțiuni bune în acest sens. Un alt aspect important este hidratarea, deoarece, așa cum spuneam, piloții vor fi expuși la condiții extreme în mașină. Obiectivul este să te atingă un aport de lichide de 5-10 ml pe kilogram corp pe oră, cu 2 până la 4 ore înainte de cursă, adică pentru un sportiv de 70 de kg vorbim de un aport de 350-700 de ml pe oră. Această cantitate de lichide ajută sportivul să fie hidratat optim și va da suficient timp pentru a se elimina prin urină înainte de competiție, astfel încât să nu apară nevoia în timpul cursei. Antrenamentele sau cursele programate dimineața de vreme pot reprezenta o provocare suplimentară pentru sportivi din perspectiva alimentației. Dacă sportivul are probleme cu mâncatul dimineața de vreme, el se poate concentra pe o cină mai consistentă, urmată de o gustare la culcare, pentru a maximiza rezervele de glicogen muscular. Mesele lichide pot fi mai ușor de digerat pentru unii sportivi datorită golirii gastrice mai rapide, astfel încât consumul de suc de fructe sau băuturi pentru sportivi ar putea fi o alegere mai potrivită. În continuare, iată câteva exemple de mic dejun. Vă puteți inspira din ele sau vă puteți găsi propriile combinații. Ovăz sau fulgi de porumb, plus stafide sau fructe de pădure, plus nuci, plus banană, plus miere, plus lapte de vacă sau poate fi vegetal. Griși sau orez cu lapte la care se adaugă miere sau gem de fructe. Clătite clasice sau americane cu dulceață și brânză de vaci. Sandvișuri cu brânză telemea, muși de pui, ou, puțin unt plus legume ca roșii, ardei gras și fructe ca banane, caise, pere. Biscuiți cu unt și gem sau marmeladă și iaurt de băut cu fructe. Pâine cu felii de piept de curcan la cuptor, muștar, roșii, cherry și o salată de fructe. Un croissant cu dulceață, o banană și un pahar de suc de portocale. În cazul în care cursa va fi după amiază, pot fi folosite alte variante, cum ar fi o masă formată din un cartof copt sau piure, alături de mazăre sau fasole verde, o bucată nu foarte mare de pui la cuptor și o salată de murături sau salată verde. Hai să vedem cum trebuie abordată alimentația în timpul antrenamentului.
antrenamentului. Pentru sportivii din sporturile cu motor, ca și pentru alți sportivi, în cazul unui efort cu o durată mai mică de o oră și jumătate, nu este nevoie de un aport special de energie și macronutrienți, deoarece există suficiente rezerve de glicogen pentru a alimenta organismul. Cu toate acestea, există dovezi că clătirea gurii cu o soluție de carbohidrați, chiar fără a înghiți lichidul, poate oferi o creștere instantanee a performanțelor pentru eforturi de această durată. Această îmbunătățire are loc prin stimularea receptorilor de carbohidrați din gură, care comunică cu regiuni ale creierului legate de motivație, recompensă, plăcere și control motor. Aceste regiuni sunt responsabile de reducerea nivelului perceput de efort în timpul efortului. Atunci când efortul depășește 90 de minute, ingestia de carbohidrați este necesară pentru a menține nivelul glicemiei și a preveni golirea rapidă a depozitelor de glicogen. În acest sens, se recomandă surse de carbohidrați cu indice glicemic mare. La acești carbohidrați se pot asocia și proteine, însă raportul carbohidrați-proteine trebuie să fie de 4:1 pentru eforturile de anduranță. Aportul de carbohidrați se recomandă a fi de până la 90 de grame pe oră pentru eforturi mai lungi de 2 ore și jumătate. În general, băuturile pe bază de carbohidrați și electroliți conțin o soluție de carbohidrați 6-8%, ceea ce este suficient pentru a menține nivelul de glucoză din sânge și pentru a evita potențialul disconfort gastrointestinal provocat de o concentrație mai mare. În sporturile cu motor, spațiul din mașină este limitat, iar piloții se bazează pe un sistem de hidratare hands-free format dintr-o sticlă cu ham cu un pai lung din care se bea, care conține această soluție de electroliți și carbohidrați. Utilizarea acestui sistem este importantă pentru a ajuta pilotul să-și satisfacă nevoile de fluide și nutrienți în timpul unei curse, antrenament sau calificări. În aceste momente, costumul ignifug și temperaturile extreme din interiorul mașinii îi fac pe sportivi foarte susceptibili la deshidratare. Aportul de macronutrienți și apă asigură și o susținere adecvată pentru mușchii care sunt intens solicitați, dar și pentru activitatea cerebrală. Se recomandă monitorizarea aportului de lichide pentru a evita pierderile substanțiale și deshidratarea, care poate afecta dramatic performanțele fizice și mentale. Pierderile de lichide mai mari de 2% din greutatea corporală pot fi dăunătoare pentru performanță, astfel încât înlocuirea fluidului pe măsură ce pilotul îl pierde poate ajuta la prevenirea deshidratării. În plus, o strategie de hidratare adecvată va ajuta sportivul să evite hiponatremia simptomatică asociată efortului. Aceasta poate apărea din cauza unui dezechilibru între cantitatea de apă și de sodiu consumate și apare atunci când hidratarea se face doar cu apă, fără a se ține cont de pierderile de sodiu prin transpirație. Datorită variațiilor individuale ale ratei de transpirație, monitorizarea culorii urinei și măsurarea greutății înainte și după efort poate ajuta la prevenirea consecințelor nefaste. Piloții, ca și alți sportivi, își pot antrena tubul digestiv prin ingerarea de carbohidrați în timpul sesiunilor de antrenament mai lungi, pentru a ajuta intestinul să se adapteze. Obiectivul de a consuma 1 litru de băutură cu carbohidrați 6-8% pe oră îi poate ajuta pe aceștia să-și satisfacă nevoile de fluide, furnizând în același timp destui carbohidrați pentru a reduce percepția oboselii. Reamintesc că în acest amestec ar trebui să fie inclus și electroliți pentru a înlocui sodiul, potasiul și alte minerale pierdute prin transpirație. Hai să vorbim și despre alimentația după efort. După orice antrenament, obiectivele nutriționale sunt refacerea depozitelor de glicogen, minimizarea efectelor distrucțiilor musculare și a durerii musculare cu debut întârziat, denumită propriu și febră musculară, stimularea proceselor de refacere, toate acestea contribuind la îmbunătățirea performanțelor viitoare. Există o fereastră de oportunitate după antrenament în care este important să se intervină pentru a optimiza refacerea. Această fereastră durează de la încetarea antrenamentului până la aproximativ o oră, timp în care sensibilitatea la insulină este crescută și fluxul de sânge este accelerat, permițând o absorbție mai bună a nutrienților în țesutul muscular. Fereastra anabolică se poate întinde pe mai multe ore, dar are efectul maxim în aceste 45 de minute până la o oră. Pentru a profita pe deplin de acest interval de timp, este necesar ca sportivii să consume un amestec de carbohidrați cu indice glicemic mare, împreună cu proteine cu biodisponibilitate ridicată, așa cum s-a dovedit a fi laptele cu ciocolată. Proteinele administrate singure după efort stimulează sinteza proteinelor musculare, însă odată cu adăugarea de carbohidrați există o stimulare și mai amplă datorită răspunsului insulinic. S-a demonstrat că ingerarea de carbohidrați cu indice glicemic mare readuce depozitele de glicogen la nivelul de dinaintea antrenamentului într-un ritm mai rapid decât cei cu indice glicemic mic.
În cazul sportivilor de anduranță, masa după antrenament stimulează și repararea și acumularea de masă musculară și contribuie la procesele de adaptare musculară la efortul prelungit. Un raport optim carbohidrați-proteine pentru sinteza proteică și refacerea după efort este de 3-4:1. Atunci când există un timp de refacere limitat între sesiunile de efort fizic, menținerea aportului de carbohidrați la 1-1,2 grame pe kilogram corp pe oră timp de 4 până la 6 ore după competiție este necesar pentru refacerea depozitelor de glicogen. După masa inițială post-efort, mesele care urmează ar trebui să includă carbohidrați cu indice glicemic moderat sau scăzut și o sursă de proteine complete la fiecare 2 ore. Pentru sportivii mai în vârstă este necesar un consum de proteine ceva mai crescut pentru a obține aceleași efecte. Realimentarea după cursă trebuie să urmeze aceleași principii ca cele prezentate până acum, cu accent suplimentar pe înlocuirea pierderilor de apă și electroliți, având în vedere solicitările metabolice mai mari la care este supus pilotul în timpul cursei. Pentru fiecare kilogram de greutate corporală pierdut pe durata cursei, aceștia ar trebui să consume de 1,2-1,5 ori mai mult lichid după efort. Spre exemplu, dacă greutatea s-a redus cu 2 kg din cauza pierderilor de transpirație, consumul de lichide ar trebui să fie de 2-3 litri, care se administrează treptat în următoarele ore după efort. În aceste lichide este util să se adauge săruri de rehidratare, iar alimentele de la mesele post-efort pot fi mai sărate ca în mod obișnuit datorită pierderilor de minerale prin transpirație. Ca să nu vorbim doar teorie, în continuare iată câteva exemple de mese post-efort. Orez sălbatic fiert, cu ciuperci la grătar, curcan la cuptor și salată. Cartofi dulci fierți cu somon la cuptor și salată de sfeclă. Lasagna cu carne de vită. La acestea poate fi adăugat un desert ușor, așa cum ar fi salată de fructe, plăcintă cu bere sau înghețată. Trebuie reținut că nevoile nutriționale ale piloților sunt multifactoriale și ar trebui să se țină cont de tipul de antrenament, inclusiv intensitatea, durata, frecvența, de greutatea corporală, de preferințele alimentare, de toleranța la alimente înainte, în timpul și după efort, de rata de transpirație. Hai să vorbim puțin și despre frecvența meselor. Atunci când se planifică mesele, momentul și frecvența lor este fără îndoială la fel de importantă ca și programul pentru competiție. Sportivii ar trebui să se concentreze pe mesele care sunt dense în nutrienți și care oferă senzație de sațietate. Ei trebuie să acorde o atenție deosebită menținerii calității meselor și gustărilor pe tot parcursul zilei, nu doar în timpul antrenamentelor sau competițiilor. Se recomandă între 4 și 6 mese, inclusiv gustări. Prin creșterea frecvenței meselor se poate preveni supraalimentarea, menținând în același timp un nivel echilibrat al glicemiei pe tot parcursul zilei. Pregătirea din timp este necesară, astfel încât să evite săritul peste mese în timpul călătoriilor. O opțiune mai bună pentru sportivii din sporturile cu motor, mai ales pe durata călătoriilor, sunt alimentele neperisabile, care conțin carbohidrați cu indice glicemic mare. Pudrele proteice, amestecurile de nuci și semințe și batoanele nutritive pot permite de asemenea un transport mai ușor, menținând în același timp un regim alimentar disciplinat. La final, câteva cuvinte despre suplimentele nutritive. Suplimentele au câștigat multă popularitate în sport în ultimele câteva decenii. Concentratele proteice și aminoacizi se folosesc în mod obișnuit, fiind convenabile pentru sportivii care sunt în permanență în mișcare și nu își pot atinge aportul caloric țintă pentru o zi doar prin alimente. Pentru sportivii de anduranță, aceste suplimente pot accelera procesul de reparare a leziunilor tisulare musculare apărute în urma eforturilor susținute. Proteinele din zer și caseina reprezintă cele mai bune alegeri. Studiile au arătat că zerul are un conținut ridicat de aminoacizi esențiali, în special cei cu lanț ramificat, și sunt rapid digerate. Concentratul proteic din zer stimulează sinteza proteinelor musculare mai mult decât orice altă sursă de proteine și este ideal pentru administrarea în preajma antrenamentelor și competițiilor. Caseina nu stimulează sinteza proteinelor musculare în aceeași măsură ca proteinele din zer, dar oferă beneficii proprii, având în vedere eliberarea sa prelungită. Aminoacidul tirozină are potențialul de a preveni oboseala cognitivă în eforturile prelungite, favorizând capacitatea de concentrare în sporturi solicitante din punct de vedere mental, cum sunt sporturile cu motor. Pentru vegetariani, suplimentarea cu proteine din soia, mazăre sau cânepă reprezintă o alternativă, chiar dacă nu au valoarea proteinelor din zer. De asemenea, de mare utilitate sunt băuturile izotonice, folosite ca soluții de rehidratare, precum și batoanele și gelurile cu carbohidrați, datorită ușurinței de administrare înainte și în timpul efortului. Mare atenție la produsele folosite din perspectiva antidoping. Este de preferat ca acestea să fie certificate de terțe părți, precum NSF Sport sau Inform Sport,
care oferă certitudinea că suplimentul nu conține substanțe interzise. Responsabilitatea revine în cele din urmă sportivului, care trebuie să se asigure că nu consumă din greșeală o substanță interzisă. Sper că aceste informații v-au fost de folos. Vă doresc mult succes în activitatea sportivă!